Liceul Tehnologic Agricol Comuna Smeieni face înscrieri pentru anul școlar 2022-2023. La învățământul liceal, singura calificare de tehnician veterinar existentă în județul Buzău, liceul pune la dispoziția absolvenților de clasa a 8-a 24 de locuri. Școala oferă, pe lângă pregătirea de bază, un program suplimentar de pregătire prin proiectul ROSE, oferind și o masă caldă. Pe lângă multe alte oportunități, elevii beneficiază de un laborator ultramodern de medicină veterinară, săli de clasă dotate cu laptopuri și table interactive. La școala profesională, profilul mecanic agricol, având disponibile 24 de locuri, elevii se vor califica în meseria de tractorist, o meserie foarte căutată în prezent, operând pe cele mai noi mașini agricole și utilaje de ultimă generație. De asemenea, elevii pot obține gratuit permisul de conducere auto, categoria B, prin școala de șoferi autorizată a instituției. Elevilor din localitățile limitrofe li se asigură transportul gratuit. Pentru a te asigura de un loc la profilul dorit, alege codurile Liceului Tehnologic Agricol Comuna Smeieni. Vă așteptăm cu drag!